Oh, în sfârșit mai jucăm și noi altceva. Adică Team Fortress, stați puțin. Asta? Nu, asta. What? Bombinomicon. No, shit. What? Bombinomicon. Spellbook, n-am nevoie de spellbook. Oh, ăsta. Arăt-mă, e șmecher. Ha, ha, ha. Ce smile. Tu de ce aveai critică încă, nenorocitule, furi critice? Și te mai numești om. OMG. Da! Da, știu, ești hoț. Da, man, salut. Ah! Nu mor. Nu mor, ha, ha, ha. Pentru că eu șmecher ești. Ah. What? Nu, te rog, nu trage! Săru mâna. Viața socială. Mersi. Pentru că l-ai mult să se... A mei sunteți, ba nu! Eu sunt al vostru. Nu știu ce fac. Hai să mi-am gândit. La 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 la. What? Nu știu. Așa. Stai. Ce am panoramele astea? Stai, aici nu mai am nimic. Nu, eu mor. Mor. Știam că mor. De unde știam că mor? Pentru că știam că mor. Doamne. Să-mi iau sniper. Fapt, nu. Să-mi iau tot spy, man. Spaniți, mă, mei. What? Ei? Nu e ciudat. Parcă am lag puțin, dar nu știu de ce. Este al meu, ha ha ha. Glumeam, eu sunt mort deja. Doamne, ce om! Mulțumesc. Bă, vreau viață, mă! Mi-a stat puțin. Așa. Man, ești așa bun că... Da, man, trage în continuare. With my apologies. Suck it, mate. No, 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 no! No, mă moară! Man! Sunt un man. Ce faci, mă? Protejezi heal-ul? Hai, man, lasă-mă. A brute and after the nature prophet confirmed. GG, man. Nu-i vina mea, Doamne, trebuia tu să te învârți. Da, mă.
de acasă la tine. Unde ți-e bine? What? Critica mamii tale! Știat? Cred. A, nu. A, da, am bă. Oh! Deci nu știam asta. Hai, vino încoa! Ha, ha, ha! Ai murit, fraiere! Am pistol, acum vă voi omorâ pe rând, pe rând, pe rând, bă. Ah, critice, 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 critice. Smell good! Too high for me. Hai, man, vino leacă în spate să te iau la... Da. Ăla e lag, domnule, lăguit. Haide, domnule. I'm AFK, AFK. Tu vei muri! Chiar dacă te cheamă maestrul. The extinguisher. Oh! Netul meu cel bun, 69 HP. You are so good, man. You are a real mate. Da, știu că stai acolo. Oh! Care a tras cu săgeata morții. Că moartea îl va prinde de mână și îl va duce la moarte. Octobanii. Octobanii. Ia, uite, stau acelea. Haide, man. Du-te, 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 du-te. Da, știm toți că vei muri. Vei muri. Cimienel. De ce donezi, frate? Hehehe, ești mort, fraiere. Am zis eu, pa băieți! Eu nu mai sângerez pentru că iau așa ceva. Apoi mă pun pe aici. Ha, ha, ha. Suchit. Oh, heal. Ne. Mi-a părut că mai avea 1 HP, lol. I'm a good spy. Să mori, fraiere, pa, fraiere. Oh, nici nu era să mă mor, știu. Dar eu am mai mai șmecher, ha! Pa, fraiere. Suck it. Hop. No, nu vreau să mor. He, ești mort, fraiere. Oh! Octobanii AFK. De ce toți fraierii se dau pe AFK și gata, joacă? Tu ce faci, fraiere? De ce ești fraier? Ei, cum stă? Sunt obișnuit cam ce se dă, știi, apăs B ca să iau armă, dar hai să nu mai asi. Ia să vedem. Fă-l, man. Da, man, tragi. Pum. Tu unde ești? Oh! Nici nu mă mori! Vino înapoi sau vei muri, sau voi muri.
Câte am, lol. Dar iteme nu mai am. Numai că le-am craftat pe toate. Am unde asta? Nu știu ce să fac. Trebuie să-i dau cuiva să-mi crafteze prostie de el. Hai, man! Ah! 1 HP! I'm the god. I'm the god. Octobanii. You are dead, man. Pa, băieți. Ce-a făcut asta pe loc, nu bi. Sachet. Crezi că ești mai șmecher dacă ai iteme? Asta nu e adevărat. Am și un prieten îmi dă pistolul ăsta, Strange. Să arate șmecher. Să am multe kill-uri pe el. Ok. Da. Pierde de mă. Just a second. Just a second. Oh! 1 HP again! I'm God! Pa, băieți! Ah, ăla nu ești tu, a? Ți-ai dat ăla... Ce frumos stai? Doamne, ce om, frate! Stă când lumea e în război. Doctor! Ce, uite, vezi ce iurea. Ce sepăr șmecher are? OMG! Ha ha ha! Crezi că îmi dai tu backstab prin săritură? Hup! What the fuck? De unde dracu știa că-s acolo? Nu știu. Hai jucat și altceva. Pe ce armă mai am asta? Oh, am sabia asta șmecheră. A, nu vrea. Asta? Ia sabia șmecheră. Aici am doar flying loot. Man, lasă-mi prietenii în pace, man! Vei muri. Ha! Sabia să-mi dă bleed, exact ca prostia aia. Bine? Heal-ul meu, așa. Ești mort. Bine, eu sunt mort. Tu ești mort. Nu-i corect. Știu asta. Ah, și la ăsta am prostia asta. Care e șmecheră rău. E 3 euro. Adică au fost 3 euro. Uite. A, tu nu ești rău? Damn it, damn it, damn it, damn it. Ce așa să facem? Asta explodează repede.
Oh, no, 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 no. Anyone can. No one can touch me. Oh! Ah, aici erai, fraiere? Ești mort. Ce om, frate. Ziceți voi că nu sunt bun de moment. Stai, de ce se pune pe acoperiș? Nu se văd ce e înăuntru. Haha, fraiere. Așa. Măcar m-am sinucis. Ce șmecher arată panorama aia! Doamne! Cred că încheie aici episodul. Mai joc ăla. Uite, rog, până mor. Și dacă nu mor, ce fac? Ține episodul. De ce nu te arunci, fraiere? Acum te arunci! Ok. Iar AFK. Stay on the damage point! Ganka! Cât troll! M-au luat până la urmă. Da, cred că încheie aici episodul sau... Da. Ce șmecher arată ăsta, frate!